mirabil. Detalii mai târziu în jurnal. Italianii Messaggero. Veltroni a făcut această declarație după o întâlnire cu prefectul Romei. Mai mult aflăm de la jurnalista Miruna Căjvăneanu, care se află în acest moment în capitala Italiei. Miruna, bună seara! Ce l-a determinat pe primar să facă aceste afirmații? Bună seara! Deci, aceste declarații au fost făcute în această după-amiază a cotidianului Messaggero. Tocmai în urma ultimelor episoade de violență asupra unor cetățeni italieni și agresorii par a fi toți cetățeni români. Autorităților de la București, despre ce e vorba? Da, primarul a declarat că noi facem o muncă foarte importantă pentru a favoriza repatrierile în România și că în România ar fi disponibile circa 1500 de locuri de muncă la firme românești și italiene. Anumite persoane, spune primarul, trebuie repatriate, în special cele care devin agresori în asemenea evenimente violente. Și el mai adaugă, spun cu multă